ați venit! Astăzi o să băgăm Passatul pentru că a venit pompa de ulei de la recondiționat. Voiam să vă anunțăm că avem un coleg nou pe care o să-l las să se prezinte. Salut, căluților, eu sunt Isam. Și acum hai să înceapă distracția cu Passatul. Inculpatul, numărul 1. Gata. S-a întors marele Passat cu mica problemă. Respectiv Presiune de ulei. presiune de ulei. Da. S-a întors cu o pompă nouă. Știm și noi de băieții care se ocupă și le recondiționează și cât acolo a fost finit. Și acum Bălico va monta. Iar această mașină, am vorbit cu clientul ca și în primul video. Am mai sunat încă o dată eu personal să vorbesc cu el. Și mașina a mai mers cu becul aprins în jur de vreo 4 km, mi-a zis clientul, și mi-a zis din ce motiv. Că a vrut să meargă la bancomat să scoată niște bani și a zis, băi, ce o fi, mai pun și eu niște ulei și poate o merge. Poate nu fi tu să crape motorul. Și omul s-a riscat pe barba lui și am mers vreo 4 km cu mașina. Deci eu am împins mașina și am pornit-o pentru câteva secunde. Oare unde o fi problema? Eu cred că e aici. Ia uite, mă. Da? Îți dă și foaie. Pe ulei, cu noroc. Foarte tare. Ce avem noi aici? Ce avem, ce n-avem, dar îmi place cum e ambalat. Da. Atenție, necesită reglaj, vezi instrucțiunile. Da, pe este acolo, da. Altceva. Trebuie reglat. Până îl pui aici, pe suportul lui. Deci asta e varianta de upgrade. Uite, majorare. Unii dintre voi știau. Dar pare să fie ceva din două bucăți. Cu două cote. Da, păi sunt două cote. Cota se majorează acolo. În partea la balansier. E cota mai mare la balans. Da, de 8, se face de 8. Pompă e aceeași. Iar garnitura de la capac era trecută pe listă de clienți pentru a o schimba. Și asta m-a ajutat pe mine un pic să dau și jos capacul fără nicio jenă. Bine, tu bănuiai că e de la imbusul ăla. Da, mă, bănuiam că știam, nu era primul motor, am făcut motor de ăsta cu câțiva ani, dar preventiv am luat în calcul să mai verific anumite probleme care... Sunt capetele astea de aici. Da, mai este uleiul pe acolo, bine, nu scăpa presiunea atât de mult, dar am verificat. Și oricum garnitura asta era predat de client că o schimbăm.
Și sunt alea două care se... Este ăla care ți l-a dat în pungă, nu? Da, care l-au desfăcut ei acolo, că trebuie să o desfacă ca să monteze pompa de ulei. Spune aici, important, doar motoarele cu PD, da? Cu pompe duze. Verificați prezența dopului de ulei în arburile de acționare ale injectoarele, adică aici în capăt. Unde am verificat eu, da? Acești arburi au în cele două capete dop de aluminiu, da? Nituite, da? În cazul în care acestea lipsesc, se pierde presiunea de ulei în aceste orificii. Deci Vale a făcut bine din punctul lui de vedere, a dat jos capacul și a verificat asta, nu? Era în regulă. Garnitura oricum trebuia schimbată și oricum chiar dacă nu trebuia schimbată, tot îi dădeam jos capacul pentru verificarea acestei probleme. Din față de pe partea mea. Deci numărul 5, 13, după aia numărul 6, 20, numărul 7, iarăși 13 și numărul 8, 20. Deci e unul așa, unul așa. Deci ăsta e numărul 5 și este 13, da? Da. Ok. Și la sfârșit, piesa de rezistență. Asta se blochează cu aceste piese. Dacă ne uităm în schemă, este fix dânsa, da? Care se bagă aici. Care acum dă un valic. Ok. Trebuie să ținem un coleg. Și valica pe partea asta înaltă. Să facem jocul de glezne, nu? Cum s-ar spune. Dacă. Șmecheria e să lași un pic de joc, nu? Da. Foarte, foarte mic. Dracu și-a schimbat uleiul la cutie. Ai schimbat uleiul la cutie, nu? Între altele. Cutie de transfer, diferențial, motor, bujii. Ai schimbat uleiul la bujii? Nu, bujii și atât. Au rămas fără ulei și am pus altele care vin cu pelicule de ulei. Ăsta e nou model de... Ce mașină era așa? Mercedes. Opel Tesla. Primele 6 luni este esențială pentru o viață Schimbătoarea asta, mă. Ce e manuală? Lever. Ia dă-i să-i pui de-asta automat. Dar n-are de la de blocat. Nu contează, că e... Poți la brichetă acolo și schimbi pe ea. Păi nu că are deja unul în brichet. Tot de ăsta cu beculeț așa. Fiecare posesor de Corsa visează la un bebe de succes. 170 kW. 170? Vorbesc serios, are peste 200 de cai mașina asta? Da. Oh, Monsieur Alin! Bună seara. Și bine v-a regăsit la un... La încă un Volkswagen. Este un Audi. Mă scuzați. Volkswagen de lux.
Dacă te uiți la cum e amplasat motorul, nu mai seamănă cu Audi. Ce îi faceți, ați făcut în continuare la aceste autoturisme Audi? Distribuție și o să am și revizie de ulei și filtre la motor, ulei și filtre de ulei la cutie, ulei cutie de transfer și ulei grup spate, uleiuri grup spate care două. E nebunie. Bucăi aici a pregătit Așa. niște chestii. De aia, poate mă pe ăla. Te să știu într-o mașină adevărată. Passat. Nu scârție, mă, mânerul la ea, mă. Când îți zic eu dai la automat, nu o să pornească mașina. Doar vreau să văd dacă vine ulei. Stop! Gabi, dai un automat, una mică, scurtă. Hai, dai. Încă una? Dai? Lasă să meargă, pornește și lasă să meargă. Băi, parcă era zero. La treabă. Auzi, merg. Oprește-o. Ce anume, băi? Cu ce vă servesc în dimineața asta? Un Mercedes. Cum e? E dat de cap? Încă nu. Adică nu prea înțeleg exact care a fost ideea, ce s-a întâmplat. Din ce am înțeles, mașina asta face drumuri foarte scurte. Când a ieșit cu ea, n-a putut să-și facă regenerare. Adică a făcut un drum mai lung un pic și pe drum a intrat în avarie, în imot. Și ai reușit să nu faci să-și facă regenerare? Având în vedere că am curățat filtrul și că e lună, trebuie să merg mult rău de tot ca ea să-și facă regenerare. N-aș vrea să-i dau o regenerare forțată, vreau să văd dacă își face ea singură ciclu. Că așa în regenerare bănuiesc că o să intre. Dar vreau să văd dacă se întâmplă ceva, ce se întâmplă, dacă își mai avea un cod de eroare, dacă mai există o altă problemă pe lângă faptul că doar a mers drumuri scurte și atât. Trebuie să văd dacă e ceva la mijloc. Și cum e? Cum merge Mercedes-ul? Ce clasă? Omologul lui E90. Nu e pentru mine, mai mult de atât nu e pentru mine. O să dea un indicator. Da, așa, asta e adevărat. Prima pornire la rece dimineață. Mai avem nevoie de ulei. S-a ridicat repede? Da? O lăsăm să se încălzească să vedem ce presiune are la cald. Da, deci când ajunge la 80 de grade, la turație de 2000 de turete să am 2 bari. La turația mai mare, presiunea nu trebuie să depășească 7 bari. Nu depășești. Da. La 2000 de turete 2 bani. N-a ajuns încă la 80, mai e un pic. Deci, el am spus 1 jumate, Da. 2000 de ture are 4, Mai dăm o dată. mai dă o dată la 2000 de ture. Ok, 3 jumate. 3 jumate.
Încălzit tot treaba lui cu 3 jumătate. 3 jumate, e ok. Ridică mașina sus. Deci, Ei zic minim 2. minim 2, da. Și în ture maxim 7. Ea să duce vreo 4. E ok, e super. Gata. Așa, deci mai era de verificat, era o variantă în situația lui, dacă motorul scapă, turbina să cedeze. Se pare că nu a cedat. Încă funcționează, e în regulă, e în parametri. Deci n-ai ce să... Nu putem să-i spunem, domnule, s-a stricat turbina. Aha! Ce? Aulu! Aulu! Da, vă rog. Băi, ne-am făcut Cu ce mă deranjați? Selector de viteză, dar Ați nimerit-o? chiar ai dublat acolo? De ce? N-ai fost cu minte. Ai tras pe aia scurt. Am fost cu minte, băi, și Moș Crăciun nu vine la oameni, la băieții obraznici. Ce-a pățit ăsta? Cred că cel mai bine îți explic după ce desfac tot. Aulu. Da, e o mică eroare pe care și-o iau mașinile astea legate de selector și de poziția de parking. Și o să vezi cauza când ajung acolo. Acolo e? Acolo e buba? Aici, în zona asta. Uite, ăsta e arcul. Ăsta e ăla de vină. Ce e acolo? Un arculeț Așa. Și... care se rupe. Și... Și nu-ți mai citește când e în poziția de parking. Da, și asta e problema ei? Ta-da! Am mai scos chestii... Uite, vezi? El trebuia să aibă un arc care să-l țină pe loc. Aha. Și nu-l mai ține. Da, e... Că trebuie să țină în jos așa, nu? Care trebuia Jos să aici sau țină... Așa, în jos. Nu, așa. Aha. Și nu nu mai mai ține. citește pentru că nu mai stă în poziția... Că nu mai blochează oarecum în parking. Aha. Adică nu mai blochează selectorul. Să rămână în parking și poți să te joci pe el chiar dacă nu apeși pe frână. Dar poți să stea în parking dacă ții tu în poziția aia. Dacă îl lași în parking, da. Dar citește eroare. O să-ți arăt și codul de eroare când îl... Da, Ăsta e intențiune aici, da? e, dacă vrea el. Și pe partea asta? Nu mai e intențiune. Ce e? Ăla era arcul? Ce a mai rămas din el. Asta e codul de eroare pentru... Poziție în P. Da, în momentul în care ajungea în P, tu fără să apeși frâna și așa, puteai să te mai joci cu levierul. Ce făca? Momentan în P, da? Da. Și vezi că dacă eu vreau să-l dau în orice treaptă, nu pot. Și să apăs frâna și după aia pot. La mine, când ajungeam în P aici, nu mă incitea că ajungi în P. Din cauza că nu era fixat bine. Că nu ajungea ăla în poziția lui de 0 să-l blocheze. El acum e blocat. Și el atunci nu mai blocat, decât uneori, din când în când. În caz că se ducea motorașul, blocatorul la locul lui. De lete, că nu mai avem probleme acum. Apasă că ai puterea. Gata, mai am un pas.